Bună! Bine ați venit pe canalul Ana's Vlogs. De fapt e Ana's Vlogs on YouTube, da. Dar e Ana's Vlogs. Și astăzi, da, am ceva în gură. Astăzi voi face cum mă pregătesc eu pentru un video turul casei. Pentru Ana Star. Bun. După cum vedeți, mă pregătesc câte așa cu niște perini, bine. O să vedeți cum mă pregătesc. Da, bine. Și acum asta e patul. O să fac așa, să fie mai frumos. Ne ducem în cealaltă cameră. Bine, asta e camera, e casa de la bunici. Dar am foarte multe jucării aici. Așa, o să aranjez niște perini. Da, am și un pian, adevărat. Aici o să le iau pe toate de pe imprimantă. Să le pun așa, aici pe cealaltă imprimantă. Și la aceea le tot schimb. Doar asta e mai mare, dar e pian adevărat. O să cânt și la el în video pe Anastar. Da, și da. Bine. Și cam acesta a fost video de azi, cum mă pregătesc eu. A fost cam scurt, da, dar e un video foarte, nu știu. Pentru turul casei nu trebuie să mă pregătesc așa mult. Bine, bye!